Salutare lume! Eu sunt Noiza și bine ați venit la al 6-lea episod din Minecraft Survival Single, pe episodul al 6-lea. Data trecută am minat mina această mină frumoasă și o să continuăm. Da, mai extins aici, că n-avea loc nici să treci de căcaturile astea, că erau până aici. Fac. Dă-le dracu. Așa. Am mai făcut eu un pic așa. Ce? Holy shit! Diamond! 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 Diamante! Holy shit! Holy shit! Holy shit! E câte diamante! Doamne, diamante! Este, mă, ce început șmecher de episod. Redstone! Nu e prea important redstone, da? În fine. Nu mai pot să iau redstone, what? Doar... Mai deci... Fac aici o gaură. Bag ce să arunc, căcaturile astea. Gata. Așa, hai să continuăm. Cel mai șmecher episod din... Până acum... Iron. Doamne, feri. Nu pot să iau nici iron. Îți bați joc de mine, iar face șmecherie, ce dracu. Acum ce să arunc? Acum arunc dioritul. Așa. Bine că îmi vine înapoi. Mamă, cât? Cât mai e, mă, frate? Astea am cules 13 bun, boss. Mă sparg. Ce? Spațiul că mi-am dat pe bedrock. Doamne, ferește deja. Pff, ce căcat! Ce căcat! Ce dracu! Da. Nașpa. Ca să nu fie episodul prea scurt, să luăm lemn
Și o să luăm lemn și o să ne extindem casa. Crezi că o să ne facem armură de iron? Da, cel mai probabil. Dar nu știu ce dracu să fac cu... Da, și acum bag cu mobil că am uneltele necesare. Hai mă, intră! Așa. Pune la cuptor. Așa. Cam gata. Și da, și am pus la aici să dea stone ca să facă de asta, dar n-am destul stone. Stai că mai pun. Mai pun aici coal. Aici. Așa, ca să facem subsol șmecher. Hai să ne facem chestii din diamond. Bețe. Pickaxe. Topore. Chiar două. Și o sabie. Și o sabie. Mai am loc. Stai să... Unde mi-e? Am... Așa... Unde este? Și cu... Da, mai mi-a rămas. Așa. Și alte chesturi de... Doar unul mi-a dat. Și alte le-am pus aici. Deci sunt... Aaaa, să ne facem, cum să zic. O să ne facem o cameră cu chesturi. Lopată. Torțe pâlsă. Gold. Încolo până aici. Fac. Am terminat. Gata. Asta e camera.
ce, bă, frate? Ce prost. Cam atât a fost și cu episodul ăsta. Am fost Trazer. La revedere!